Mamele suspecte sau confirmate cu coronavirus cer să-și poată alăpta prunci. O acțiune pe care chiar și Organizația Mondială a Sănătății o recomandă, însă în spitalele din România asta nu se întâmplă. Cei 10 bebeluși de la maternitatea din Timișoara au fost separați de mamele lor după infecția cu COVID-19 luată de la personalul medical. Acum, spre durerea celor care le-a dat viață, ei sunt hrăniți cu lapte praf. Colegele mele se mulg cu pompa și aruncă laptele la chiuvetă. E foarte dureros să te gândești că ai o pompă la sân și nu ai un copilul tău. Această mămică este internată la maternitatea Bega din Timișoara, spital suport de COVID-19. Trăiește acum o dramă de când a fost depistată pozitiv cu coronavirus. Nu și-a ținut deloc fetița în brațe, iar din cauza șocului a făcut un atac de panică și a pierdut laptele. Ne confruntăm cu o problemă destul de dureroasă pentru noi femeile care abia am născut și avem copiii acasă sau în maternitate. Suferim pentru faptul că nu putem să alăptăm copiii, nu putem să-i avem la sân, să-i hrănim, să-i creștem cum ar trebui să-i creștem. Organizația Mondială a Sănătății chiar recomandă alăptarea și pentru mamele infectate cu COVID-19, cu condiția ca femeile să poarte echipament de protecție sau măcar laptele muls să fie dat copilului cu un biberon. Însă protocolul din România nu prevede acest lucru. În spital, când m-au internat cu pozitiv, m-a descărțit de fată. Mi-a spus că va trece pe lapte praf. Pentru că astea sunt protocoalele. E foarte greu, ne mulgem de o grămadă de ori pe zi, trebuie să aruncăm laptele pentru că se presupune că este infectat. O explicație este că infrastructura secțiilor de obstetrică, ginecologie și neonatologie a maternităților de la noi, precum și amploarea pandemiei, izolează nou-născutul de mama infectată. Virusul, el poate să ajungă și în aer, poate să ajungă și pe suprafețe. Nu sunt medic de laborator și nu cunosc în detaliu tehnica operatorie ca să vă pot spune exact unde în circuitul sau în procesul de laborator se poate contamina. Dar știu că există riscul. Chiar și așa, psihologii avertizează că lipsa alăptării naște repercusiuni. Bebelușul are nevoie de cât mai mult contact fizic cu mama, de preferat piele pe piele, pentru că aceasta îi oferă un sentiment de siguranță. Sunt studii care afirmă chiar faptul că bebelușii alăptați vor avea un coeficient de inteligență mai mare decât cei nealăptați. Mai multe state, printre care și România, au ignorat aceste recomandări. Copilul revine lângă mama sa abia după ce testul de coronavirus este negativ.